Bărbatul Capricorn pare calm, pare serios, greu de citit, dar mintea lui construiește un imperiu. Și dacă te iubește, vezi că cealaltă parte a patului sigur este rezervată pentru tine. Calitățile bărbatului Capricorn? Responsabil, bărbat serios, nu glumă. Muncitor, nu stă, nu pierde vremea. E foarte stabil, emoțional, financiar, în absolut toate. Și loial, nu pleacă dacă e implicat. Defecte? Distant la început. Îți testează caracterul. E mult prea rațional, emoțiile îl cam încurcă. E foarte autoritar uneori pentru că el crede că tot timpul știe drumul. Și este și foarte rigid. Flexibilitatea nu e chiar punctul lui forte. Cum iubește bărbatul Capricorn? Foarte puțin spus. Cu fapte. Îți repară viața, îți construiește viitorul și îți oferă siguranță. Nu e romantic pe Instagram. El e romantic de familie, de casă și de viitor. Dacă vrei un bărbat Capricorn, să știi că el nu este făcut pentru jocuri. El este foarte direct pe hai să construim un viitor împreună. Dacă ți-a plăcut videoclipul ăsta, dă un like. M-ar bucura să ajungă și la alții.